Hai da, hai da, hai da, hai nu mă lăsa. Eu nu vreau ca să mă las, nu vreau lacrimi pe obraz. Te rog nu fugi la mine, că-mi vine leșin în tine. Eu nu vreau ca să mă las, nu vreau lacrimi pe obraz. Te rog nu fugi de mine, că-mi vine leșin în tine, bă! Solo! Anașul mare! Se pare de ce s-a anunțat. Încă 1 milion pentru Mireasa. Încă 2 milioane pentru Nașa. Încă 3 milioane pentru fina lui Mireasa. Încă 5 milioane pentru Nașa. Încă 6 milioane pentru Mireasa. Încă 7 milioane. mișcă una, 50 de euro. Mișcă! Ho, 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 ho! Rupe-te,
spectacolul de la A la Z, de la Marin Campai. El a fost cu tot, s-a înjurat pe mama și copiii lui.